Matei, ți-i comod acolo, prințesă? Găgoase. Să vadă mămica cu bunica, da? Și hai să aud. Idi. Găgoasele. Da. Ba. Hai, vorbești ceva cu tăticuțul. Îi spui ceva lui tăticuțul. Să aude și mămica cum gângurește. Mămica de mult tot filmează-l când gângurește. Și numai când pui mâna pe telefon... Și că mai te stai acolo de-am așa de ghinic de rău vreo 20 ceva de minute stabil, da, prințesă? Și n-avem de gând să ne dăm jos, da, prințesă? Da, și ne să ții televizorul să nu scârlige, da, prințesă? Ai. Ti. Mă timp că tătic o spui mâna pe șurubelniță și o scoat și minierele astea două. I-am ușile cu tătul să lasă în jos? Da. Și nu de altă dată să rupești. Și e căldus, da? Măi. Sine aici frumosele. Și te ajută să te dai jos. De fapt, singur te poți da jos, tare ușor. Dar tu nu vrei, pur și simplu. E care e problema, da, prințesă? De ce nu vrei să dai jos? Și stai acolo ca pupăzea? Ca pupăzea stai acolo? Ce bucurie! Bun, dar prințesă... Ei, nu cumva te dai jos. Da? Hai, ne s-a înzărit. Băduță, da? N-ajungi globurile, da? Tăi cu le-au sus, da? Și că așa, ori te sfădești, ori să nu te sfădești, ori zvorghești, ori stași. Da, Matei, faci cum vrea el. Valeu. Hai bun, hai că ajunge. Telezvezda, ecrană. Da. E.